Vrei să ai părul mătăsos, hidratat și strălucitor? Haide să-ți arăt rutina mea de îngrijire a părului cu produsele Argania. Pe părul uscat și curat aplic uleiul de păr de la Argania. Iau cu pipeta aproximativ 6-8 picături în palme, apoi aplic atât la rădăcini cât și pe toată lungimea părului, dar și la vârfuri. Pentru o distribuire mai uniformă folosesc și pieptenele. Apoi strâng tot părul la spate și îl acopăr cu folie, sau dacă aveți voi o cască de duș, aceea ar fi mult mai folositoare. Îl las așa să acționeze minim 30 de minute. Următoarea etapă este să clătesc părul bine și să-l spăl cu șamponul cu ulei de argan. Masez bine scalpul și îl las să acționeze câteva minute. Apoi clătesc și folosesc balsamul de păr cu ulei de argan doar pe lungimea părului și la vârfuri. Imediat se simte cum acționează, părul devine fin și moale. Pe părul umed aplic câteva picături de loțiune pentru păr cu șofran, atât la rădăcini cât și pe lungime, dar și la vârfuri. Ultima etapă este să usuc foarte bine părul. Rezultatul final este unul uimitor. Părul meu este super hidratat, lucios, mătăsos și fin la atingere. Sper că v-a plăcut să împărtășesc cu voi această rutină. Pupici!